Bun găsit, dragi prieteni! Stăteam aseară și mă pieptănam și mă gândeam cât de mult timp acordăm noi femeile aspectului fizic. Și asta în comparație cu bărbații. Ne pieptănăm, ne machiem, ne aranjăm, ne căutăm hainele, totdeauna parcă n-avem cu ce să ne îmbrăcăm. M-aș opri puțin la machiaj. Încă din adolescență începem să folosim rimel și ruj și fard. Și dacă îmi amintesc bine, în perioada liceului era și moda aceea cu rujul maro și cu creionul negru. Și suntem totdeauna fascinate de o nouă schimbare a lucrului, să părem altfel, să părem mai mature în perioada adolescenței, ulterior să ne dorim, desigur, să ascundem bridurile și să părem cât mai tinere. Și ajungem, eu știu, cam în perioada de 30-35 de ani, cel puțin în cazul meu, în care ne găsim cumva lucrul dorit. Sigur, se mai schimbă pe parcurs. Dar parcă ajungem, eu știu, la un moment în care ne placem mai mult pe sine, ne placem mai bine, ne uităm în oglindă și spunem, uite, domne, parcă arăt totuși destul de bine. Ajungem și mă uit în jurul meu, am prietene, am persoane publice și foarte mult și la nivel internațional, mult la televizor, pe TLC, pe E! Entertainment, sunt foarte multe femei care sunt foarte diferite față de lucrul lor natural și asta din dorința de a arăta mai bine. Erau blonde, s-au făcut brunete sau șatene, roșcate, erau brunete, s-au făcut blonde și au pus ochii, aveau ochii căpuri și au pus lentile albastre sau lentile verzi. Folosesc botox foarte mult, deci schimbă chiar și trăsăturile. Oare nu ajungem să ne pierdem identitatea? Oare nu ajungem să nu mai avem personalitate, să nu mai avem originalitate, să nu mai știm cine suntem, tot aplicând atâtea machiaje din abundență, să spunem, rujuri prea închise la culoare sau, și nu mă refer aici la anumite momente ale zilei în care, sigur, de Revelion, de Paști, de Crăciun, eu știu, la o nuntă, la un botez, te machiezi, faci ceva mai strident și îți dorești să arăți un pic altfel, ci în general, genele parcă sunt din ce în ce mai dese și din ce în ce mai lungi. Rujul este din ce în ce mai colorat sau dacă nu folosim botox și atunci dimensiunea buzelor, parcă stai și te gândești așa după vreo 10 ani, te ții în urmă și zici, dar cum arăt eu? Dar cine sunt eu? E trist să ajungi să-ți pui această întrebare sau cei de lângă tine, membrii apropiați ai familiei, să-și pună întrebarea, dar cine mai e femeia asta? Cine e fata asta? În punctul ăsta de vedere, eu îi admir foarte mult pe bărbați. La ei lucrurile nu sunt mult mai simple. Ei și l-au ales așa. Jos pălăria. Aștept alte sfaturi, învățăm, nu uitați, unii de la ceilalți și aștept comentariile voastre. Ne revedem mâine cu un alt subiect, sper eu, interesant.